centrul nostru este fondat, de fapt, din anul încă 1949. Iată, recent am împlinit 71 de ani deja. Deci, este un centru care se ocupă în principal de monitorizarea seismică a teritoriului Republicii Moldova. Știți bine că teritoriul nostru este afectat de cutremure de pământ. Voi sunteți mai tineri și poate nu ați apucat unele cutremuri în viața voastră, dar oricum deja s-au produs unele care au fost sensibile și le-ați simțit în ultimii ani. Deci, teritoriul nostru este afectat puternic, să spunem așa. Este unica sursă principală care afectează în teritoriu și de care pot fi urmări grave atât pentru economia țării, infrastructură, cât și pentru oameni, sunt cutremurile de Vrancea, care se produc la curbura Carpaților aici este o zonă seismică centrală de circa 40-80 de km și despre un adâncim de 200 de km care se produc cutremurile principale care afectează atât teritoriul Republicii noastre cât și regional, în principal am putea spune că întreaga Europa, pentru că Vrancea este unul din focarele de adâncime. Majoritatea focarilor din Europa, dacă luăm Turcia, Grecia, Italia, Marea Mediterană, de țările din bazinul Mării Mediterane, toate sunt deci afectate de cutremure care se produc la suprafața terestră, în adâncim până la 40 de kilometri. Deci Vrancea este un focar care este la producerea cutremurilor majore, cutremurile acestea sunt bine simțite în partea din nord-est, tocmai la Moscova și chiar Sankt Petersburg, iar în partea de sud-vest, Atena sau chiar în Franța, Marseille, de exemplu. Deci, acum, fiindcă suntem în preajma zilei științei, în tot anul Republica Moldova se organizează și asta, deci, măsuri în care cercetătorii își prezintă rezultatele. Deci, în afară de aceasta, în curând va fi și ziua noaptea cercetătorilor europeni și, deci, cu această ocazie facem și noi lecții împreună cu dumneavoastră de popularizare a științei și cu atât mai mult că, iată, mâine sau de exemplu, data de 10 noiembrie, se împlinesc 80 de ani de la cel mai mare cutremur care a afectat, care s-a produs în Vrancea, în epoca contemporană. Deci, o să începem despre o lecție așa scurtă cu dumneavoastră, o să mergem mai departe și o să vedem ce facem, cum și ne comportăm în final, în timpul unui cutremur. Știți dumneavoastră, deosebit de bine, care este structura internă a Pământului. Deci, în principal, parte de la suprafață este scoarța terestră, care pe uscat undeva este în mediu la 30 de km adâncime. Partea oceanică, undeva la 15-16 km, urmează după aceea care cei cu galben, mantaua Pământului, care atinge adâncime până la 2900 de km. Urmează după aceea nucleul exterior și nucleul interior al Pământului. Deci spune întrebarea, de unde știm noi și avem informații despre structura internă a Pământului? Pentru că omenirea mult mai ușor a cucerit cosmosul și mai multe informații are despre Univers decât structura internă a Pământului, fiindcă este practic imposibil de a pătrunde. În interior, cele mai adânci foraje deci, au fost până la 11 km și deci încă în 1914, academicianul rus Golitsyn spunea că cutremurile majore de pământ sunt cele care ne oferă informații despre structura pământului. Și, deci acestea sunt ca o lanternă care ne iluminează interiorul pământului. Și atunci când se produce un cutremur puternic pe suprafață, la suprafață, adică comparativ cu raza mare a pământului la 6.370 km, deci
până la 700 de kilometri sunt înregistrate cu tremure pe glob, care sunt adâncimea de 700 de kilometri. Deci, înregistrând cu tremurile pe toată suprafața terestră, deci localizând și știind când ajung undele seismice și ce tip de unde ajung în stații respective, deci se obține și informații despre structura internă a Pământului. Este bine știut că la producerea unui tremur se generează mai multe tipuri de unde, unda longitudinală, unde de volum și unde de suprafață. Din cele de volum am putea distribui în două principale tipuri, deci unda longitudinală și unda transversală. Ele, la producerea unui tremur, se generează în același timp, dar au viteze diferite. Una o viteză mai mare, prima longitudinală are o viteză de 1,7 ori mai mare și ajunge prima în punctul dat de a Pământului. Pe când a doua întârzie, cât distanța e mai mare, cu atât diferența de timp este mai mare. Deci, mișcările care se produc la suprafața terestră, în scoarța terestră, sunt de diferite direcții. Deci, mișcări convergente, divergente și mișcări paralele ale blocurilor tectonice sau a plăcilor litosferice. Deci, iată, aceste mișcări convergente și duc la acumularea de tensiune. Unele plăci istoric, în timp geologic, de milioane de ani, mișcarea lor este de așa natură că una se mișcă sub alta, cealaltă se ridică în sus, în acest fel se produc creșterea munților, iar placa care se afundă la anumite adâncimi se topește și iată acest proces de mișcări convergente duce la acumulări foarte mari de energie, de tensiuni, energii potențiale care duc într-un fel la degajarea lor și duc la producerea cutremurilor de pământ. Deci, iată, sunt și mișcări paralele, când o placă sau un bloc se mișcă paralel unul față de altul. Și iată, dacă o să luăm mișcările acestea care au ajuns la suprafață și observați, iată aici cum linia dublă pe un drum este deplasată relativ una față de alta, deci aceasta este o mișcare, cum ați considerat dumneavoastră? Este o mișcare paralelă, deci că s-a deplasat paralel un bloc față de altul. Deci și iată și mișcările divergente, care deci duc la îndepărtarea unui bloc sau unei plăci una față de alta. Și deci acest fapt duce la aceea că îndepărtându-se un bloc față de altul, deci lava din interiorul Pământului pătrunde la suprafață și se formează munți, de exemplu. Da? Deci, iată, dacă luăm astfel de zone, este specific pentru dorsala medio-oceanică, deci ea, aici sunt zone de divergență și iată aici sunt munții subacvatici. Zonele cele mai importante, deci ale seismice ale globului, deci sunt brâul alpino-himalaian, iată acesta, centura de foc a Pacificului, iată Pacificul aici și partea asta. Deci acestea sunt cele mai active zone seismice ale globului unde se produc cutremure până la magnitudinea 5, cele mai 9,5. Cele mai importante cutremure care s-au înregistrat până în moment este cutremurul din anul 1960 de magnitudine 9,5 care s-a produs la coasta de vest a Chile în anul 1960. Următorul cutremur în top după magnitudine este cutremurul din Alaska din 1964. Urmează cutremurul din 2004, deci care s-a produs în Indonezia în 2004, cum am menționat. Și al patrulea cutremur în topul celor mai puternice înregistrate în epoca contemporană este cutremurul din Japonia din anul 2011, care dumneavoastră deja îl cunoașteți și l-ați studiat. Aveți informații detaliate despre acest cutremur. Deci, încă Richter, la începutul secolului trecut, a stabilit o relație că în fiecare an, pe perioada unui an, pe globul pământesc, în general, se produc la un cutremur de magnitudine 8 și mai mare. Circa 18 cutremuri de magnitudine între 7 și 8, 120 între
6 și 7, între 5 și 6 magnitudini se produc circa 6-800 și tot mai jos și mai jos, deci cât mai slabe, cu atât mai multe. Și iată, deci, sub magnitudinea 3 se înregistrează circa la 1000 pe zi, iar și mai mici de magnitudinea 1-2 se înregistrează circa la 8000 de cutremure pe zi. Deci este o cifră, dar bineînțeles, cele mai importante cutremure care prezintă pericol sunt de la cele de magnitudine 5 și mai sus, în dependență de adâncimea la care ele se produc. Dar pentru zona noastră, cele mai importante cutremure care ar provoca, deci, avarieri, se are în vedere sursa Vrancea, deci ar fi periculoase cele mai mari de magnitudinea 6,5-7. Deci, magnitudinea este un parametru care caracterizează puterea sau energia cutremurului. Deci, de fapt, este o cifră care, având o formulă exponențială, deci se determină energia degajată la acest cutremur. Nu este să spun că magnitudinea este de atâtea grade sau baluri. Deci, de fapt, jurnaliștii întotdeauna ne duc în eroare. Deci este o mărime adimensională, nu are dimensiune, că e o cifră. Și de la cifra aceasta se calculează energia care s-a degajat. Iată, dacă noi spunem că a avut loc un cutremur de magnitudinea 7,2, cum a fost cel din 1977, energia degajată ar fi undeva de 10 la puterea 25 Hz. Deci, la producerea la o anumită magnitudine care caracterizează, deci, energia cutremurului dat, la suprafața terestră, acest cutremur se manifestă în mod diferit. Și iată, aici deja, manifestarea cutremurului la suprafața terestră este caracterizată de alte scări, care, deci, descriu cum au simțit oamenii cutremurul, cum au suferit construcțiile, vietățile, deci, și așa mai departe, natura ce a avut de suferit. Și deci, iată, acestea deja scări sunt scări descriptive, care au maximum 12 grade și cele mai principale este scara europeană macrosismică 98, scara MSK 64, pe care noi o mai utilizăm, MSK, deci, în cinstea la 3 seismologi, Medvedev, Sponhoer, Karnik, deci un seismolog rus, ceh și elvețian. Deci, descrierea gradului este începând de la gradul 1. Deci gradul 1 este practic o unitate când oamenii practic nu simt. Rar când cineva a simțit. Deci din oameni ele sunt înregistrate doar de senzori seismici. 2 grade deja oamenii pot fi unii mai sensibili în anumite condiții, pot simți fiind la etaj, în poziție liniștită, culcați și așa mai departe. 3 grade deja ar fi ca o vibrație generată de un transport greu care trece pe lângă dumneavoastră, lângă casă și așa mai departe, și simțit. 4 grade deja mai mult se manifestă, iar 5 grade atunci când oamenii dorm, majoritatea se trezesc din somn. Și deci fiecare grad este descris. Pentru oameni este descris, deci la 6 grade deja încep să apară fisuri în pereți, în construcții, deci scadă tencuială și așa mai departe. La 7 deja pot fi variate, deci structurile de rezistență și mai mult. Deci iată acest, dar 9-10 grade, deja aceasta este când clădirile pot fi suferi avarieri foarte grave, deci chiar colaps total. Nu mai vorbim, fiindcă la 11-12 grade, practic, până când nu este înregistrată lumea, dar acolo deja se produce și, deci, modificări ale scoarței terestre. Râurile poate să schimbă cursul de curgere, pot apărea unde băi să fie masive, sălbice, deci, și așa mai departe. Deci, noi utilizăm aceste scări în descrierea manifestării cutremurului și, deci, iată, practic, pentru înregistrarea unui cutremur au fost inventate aparatele senzori seismici care, deci, reacționează la vibrația respectivă și, deci, având prin intermediul stațiilor seismici, se determină și se localizează epicentrul, deci, cutremurului, cât și adâncimea lui,
și, bineînțeles, în felul acesta coordonat electric. Nu mai vorbim de timp. Timp când se produce, se înregistrează. Și iată aici o schemă cum se înregistrează cu tremul de pământ prin cele mai simple metode. Deci o să vorbim despre efectele puțin, fiindcă dumneavoastră sunteți viitorii constructori și deci efectele acestea dezastroase a cutremurilor ar fi trebuit să le cunoașteți mai bine. Deci iată, nu vorbim de cutremurul din Japonia care a generat și tsunami. Să luăm de exemplu, iată, efectele unui cutremur tot din Japonia care s-a produs în 2008 de magnitudine 7,2, 10 km adâncime. Deci uitați-vă ce efecte a avut la suprafață. Au avut loc alunecări de teren, distrugeri masive ale construcțiilor. Dar au avut doar 20 de jertfe și la 200 de răniți. Exact un cutremur care s-a produs în Haiti, în ulterior, iată o să vedeți și imagine, a generat distrugerea, deci completa capitalei și a unui număr foarte mare de populație din Haiti. Iată o să vedeți. Iată și efectele la producerea unui cutremur, deci iată pe stânga jos, vedeți, unele clădiri s-au culcat. Datorită faptului că la vibrație, deci scoarța terestră, se produce tasarea pământului. Și atunci, iată, unele clădiri care au fost ancorate în pământ, datorită tasării, au rămas pur și simplu puțin sau slab înfipte în pământ, ancorate. Și ca rezultat, unele din ele la cutremur s-au culcat pe parte. Iată, astfel de cazuri au fost la cutremurul din Niigata, din Japonia, în 1964. Deci, iată aici la cutremurul din Turcia, pe partea stângă jos. Deci, datorită mișcărilor acestea paralele a scoarței terestre, deci calea ferată a rămas în felul ăsta, drumul la fel, deplasat de circa 1,5 metri. Fiindcă astfel s-a deplasat în rezultatul, deci, producerea acestui cutremur s-a deplasat blocurile tectonice. Și deci efectele acestor cutremure. Luăm un cutremur care s-a produs, iată imaginile de sus, care s-a produs în Lorca, Spania, în 2011. Deci adâncimea acestui cutremur a fost de doar 2 km în zona apropiată, deci, orașului, localității. Și deci, ca rezultat, iată acele clădiri de carcase din beton armat, care vedeți pe stânga, cam așa cum se construiește la noi, cu umplutură de pereți din cărămidă, datorită faptului că tremurul a fost la o adâncime foarte mică și, în principal, deci componenta verticală a avut rolul cel mai mare, deci iată unele etaje s-au așezat pur și simplu etaj pe etaj. Deci iată aceste avarieri, distrugeri, evident trebuie luate la înarmare pentru constructor, pentru a proiecta și a construi casele ca să nu aibă de suferit felul acesta, mai puțin, cel puțin, de a diminua efectele dezastroase. Iată cutremurul de care spuneam din Haiti. Deci la circa 222.500 jertfe omenești, 1.000.000 au rămas fără adăpost la acel cutremur din 2010, de aceeași magnitudine, 7,2, la aceeași adâncime ca și în Japonia, de 10 km. Deci putem face o concluzie, cât țara este mai slab dezvoltată, cu atât, deci, infrastructura și este mai puțin dezvoltată și iată, acest fapt duce la aceea că sunt mai vulnerabile toate clădirile, toate la tremurile de pământ. Pe când o țară, deci, dezvoltată, cum ar fi Japonia și altele, deci își permit să investească și să construiască mult mai bine. Deci după numărul de jertfe omenești, deși cutremurile se clasifică după topul lor, după categoria lor, după magnitudine, iar după numărul de jertfe omenești istoric, avem la 830.000 în Japonia, care s-a produs în 1556. Dacă luăm, iată, în Europa, cutremurul din Portugalia, 1755, este un cutremur istoric, care s-a manifestat prin deci producerea cutremurului, orașul Lisabona a fost incendiat, a ars, deci clădiri multe erau atunci la acea perioadă de lemn și ulterior a venit valul tsunami de ocean care deci au trei practic efecte dezastroase, deci cutremur, incendii și tsunami. În epoca deci mai contemporană, iată dacă luăm cutremurul din Haiti care în 2010 a dus la
circa 220 ceva de mii de jertfe omenești. Trecem la ale noastre de sismicitatea regională. După cum am vorbit, cu tremurile de pământ în principal care afectează teritoriul Republicii noastre sunt, se produc la curbura Carpaților, în zona Vrancea, iată ceea ce vedeți, punctul roșu, zona de cutremuri intermediare, așa se spune, care se produc până la 200 de km adâncime, iar punctele negre deja sunt cutremuri care se produc în limita scoarței terestre. Și iată, dacă observați, avem puncte negre și pe teritoriul Republicii noastre. Deci, în afară de aceasta, teritoriul nostru este afectat de cutremurile care se produc în zona Dobrogei din Nord, deci acolo unde e delta Dunării. Sunt niște cutremuri care se produc de suprafață până la adâncime de 30 de kilometri, dar practic magnitudinea lor nu a depășit 6. Și în afară de aceasta, teritoriul nostru mai este afectat și de cutremurile care se produc în Marea Neagră. Dar cele din Dobrogea din Nord se simt foarte bine în teritoriul Republicii, dar nu au produs niciodată distrugerea de construcțiilor. Și, bineînțeles, cutremurile de Marea Neagră cu atât mai mult nu prezintă niciun pericol. Principalul pericol pentru noi este sursa de cutremuri intermediare, Vrancea. Deci, iată aici, istoric se produc cutremurile. Multe s-au produs, noi dispunem de un catalog al cutremurilor din anul 984, de circa peste 1000 de ani. Și deci cel mai important, cel mai mare cutremur a fost marele cutremur din 1802, iată, vedeți, evaluat cu magnitudinea 7,9. Ulterior, celelalte care au urmat au fost mai mici, din ultimii deci 200 de ani, cel mai important cutremur a fost cel din 10 noiembrie anul 1940. Deci iată, avem acum 80 de ani. Mâini împlinim de la acest cutremur. Deci atunci, în acea perioadă, evident, nu erau construcții înalte și deci, deși la acea etapă, la acea perioadă, nu au fost astfel de situații, oricum în Chișinău au fost înregistrate deci distrugeri ale clădirilor, în principal 172 de clădiri au fost distruse complet, la 501 au necesitat reparații capitale, iar în general au fost afectate la 2000 și circa 800 de clădiri în total pe teritoriul Republicii Moldova. Deci evident efectele acestui cutremur au fost foarte mari mai aproape de zona centrală în România, deci ei au avut la circa 65.000 de clădiri afectate, circa 1.000 de morți, la 4.000 de răniți, pe când în Chișinău deci am avut 78 de morți și circa 1.000 de răniți. Iată, după acest cutremur, o astfel de cifră mare nu a mai fost înregistrată după numărul de răniți. Am avut un cutremur puternic în 1977, la data de 4 martie. Poate cineva din noi, eu îl cunosc personal, eram student. Deci magnitudinea 7,2, adică cu două zecimi de unitate de magnitudine mai mic. 7,4 în 40. 7,2 în 1977 și în 1986 am avut 7. Deci la creșterea magnitudinii cu o unitate, energia crește de 31 de ori. La două unități o să avem 31 dimulțit cu 31, o să fie circa 1000 de ori. Și dacă luăm iată cutremurul din 2018 care s-a produs în luna octombrie și l-ați simțit mult noaptea de 5,8, deci vă închipuiți de 1000 de ori mai mare ce ar reprezenta un cutremur de 1000 de ori, adică 7,8 de două unități de magnitudine mai mare. Dar 7,8, asta e maximul posibil a sursei Vrancea. Adică ceea ce am simțit noi acum în octombrie 2018, care ne-a trezit majoritatea din somn, am simțit vibrația seismică, ne-a speriat, deci vă închipuiți ce efecte ar putea să fie cu energia de 1000 de ori mai mare, deci, da? Potențialul maxim posibil a sursei Vrancea. Și iată distrugerea ale clădirilor din Chișinău la cutremurul din 10 martie, care s-a produs noaptea la ora 3:39 de minute. Iată a fost distrus clădirile de pe strada Matievici, este și acum clădirea aceasta, clădirea de pe strada Alexandru
nu Alexandru cel Bun, aici sus lângă universitate, unde e Muzeul de Etnografie, clădire construită în anul 1905. În dreapta este o clădire la colț, strada Armeană cu Ștefan cel Mare, actualmente, care au fost avariate, era o bancă atunci, pe acea perioadă, și uzina sau fabrica de coniac din Chișinău, de pe strada Mâncești, la acea perioadă care exista. Deci următorul cutremur din 77, cum spuneam, magnitudinea 7,2, n-am avut jertfe, dar am avut foarte mare avariere ale construcțiilor, deci o să vedeți, sunt prezente niște cifre mai interior. Iar următorul cutremur din 86, care s-a produs la 00:30, către 1 septembrie, 31 august și 1 septembrie, fiindcă să fiți la curent că noi lucrăm după timpul internațional, GMT. La moment, timpul de iarnă, deci noi suntem înainte cu 2 ore față de meridianul Greenwich, de timpul GMT, timpul internațional. Pentru că toată comunitatea seismologică lucrează, altfel nu s-ar putea. Datele noi, noi suntem parte componentă a rețelei mondiale și rețelei europene și deci lucrăm într-un sistem de timp unic. Și deci, iată, atunci când s-a produs cutremurul, a fost ora locală 00:30, adică după ora 24 noaptea, către 1 septembrie. Deci aici, în Chișinău, s-a stins electricitatea, ploua, și deci lumea a fost foarte speriată. Noaptea, în special când oamenii dorm, deci aceste efecte sunt și mai puternice emoționale și deci, iată, lumea, majoritatea credeau că este sfârșitul lumii. Deci, iată, la acea clădire au fost distruse complet, la acel moment cu tremur de 86, circa 1169 de clădiri, la 7000 reparații și uitați-vă că la 3800 ceva, 700 ceva au rămas fără locuințe. Deci, la acest cutremur am avut 2 jertfe, datorită faptului că nu au știut cum se comporte și un tânăr a sărit de la etajul 4, fiind speriat, iar unul a părăsit încăperea în scara de la bloc și în momentul acela a căzut de sus, deci o cărămidă. Deci, iată, aceste două, la 77 n-am avut nicio jertfă. Tremurile din 30-31 mai 1990, din care unul s-a produs 7 noaptea și al doilea ziua, deci la fel au fost cu efecte distrugătoare pentru clădiri, în special pentru cele amplasate în zona de sud-vest a Republicii, în sud. Și iată, chiar și aici în Chișinău, observați strada de Cebal, la intersecție cu Titulescu, era un havuz și groapa asta de havuz este și actualmente, era o floare din 5 dansatoare care s-a distrus la cutremur și iată, asta e imaginea filmată a doua zi după cutremur de mine personal. Aici este la cea de lungă, mai bine zis, lângă Taraclia, poate cineva este din părțile cele, sunt 3 turnuri de apă și iată, în dependență de nivelul apei din aceste turnuri de apă, unele, nimerind de rezonanță, au fost mai puternic deci afectate și s-au înclinat unul față de celălalt. Deci efectul ăsta de rezonanță, constructorii trebuie să-l știe că atunci când proiectezi o clădire, trebuie să eviți numai decât rezonanța, ca clădirea să nu nimerească în rezonanță cu oscilații. Clădirea, având oscilația ei proprie, să nu nimerească în rezonanță cu oscilația terenului la cutremur. Și atunci, fenomenul acesta de rezonanță duce la o creștere a amplitudinii foarte mare și clădirea se poate autodistruge. Știți bine exemplul din fizică când soldaților li se interzice să meargă în pas cadențat pe pod. Că atunci când toți și mai apasă să măresc amplitudinea, podul se poate să distrugă. Deci asta e categoric interzis. Iată fenomenul acesta și iată aș vrea să menționez că actualmente harta de microzonare seismică a orașului Chișinău, care a fost elaborată de institutul nostru, prevede și pe fiecare unitate de teren din Chișinău este indicată și perioada predominantă de oscilație a terenurilor. Și atunci când proiectezi o clădire, știind perioada predominantă, trebuie să o ridici cu atâtea etaje ca să nu fie apropiată perioada de oscilație a terenului. De exemplu, dacă perioada e de 0,5 secunde
și vreți să ridicați o clădire de 9 etaje aici, deci 9-10 etaje aici nu veți putea, fiindcă perioada de oscilație a clădirii tot cam în acest diapazon. Pentru a evita, trebuie să construiți ori mai înalte, ori mai joase. Unde perioada diferă mai mult de perioada de oscilație a terenului. Deci, practic, noi am vorbit, suntem instituția care ne ocupăm de monitorizarea seismică a teritoriului Republicii. Noi dispunem de 7 stații seismice în teritoriul Republicii, dintre care, deci una iată aici, în Chișinău, este, senzorii sunt aplasați în subsol. Celelalte 6 stații care le avem în principal în partea de sud a Republicii, Giurgiulești, Cahul, Leova, Milești Mici în centru și în partea de est, iată o să vă arăt și aici, în partea de est avem la Purcari, care a fost deschisă în 2011 și stația seismică din Soroca. Deci toate aceste stații transmit datele în timp real aici la Chișinău, dispunem de un server care deci, recepționează toate datele care vin în timp real, le prelucrează, deci sunt procesate și deci este o informație foarte mare și în cazul când se produce un cutremur de pământ, deci se determină parametrii cutremurului, deci aici între timpul când s-a produs ora, minuta, fracțiunea de secundă, localizarea geografică, coordonatele latitudine, longitudine, adâncimea cutremurului și magnitudinea. Și iată acești parametri care se numesc, deci buletinul seismic, noi îl trimitem la centrele internaționale seismice în primele 5 minute după producerea cutremurului. Deci, în afară de aceasta, noi regional suntem într-un sistem unic cu rețeaua de stații seismice din România, o parte din stații, 11 stații din România, care datele cărora parvin la centrul nostru național de date aici în Chișinău. Și datele noastre de la stațiile noastre merg la centrul național de date a Institutului de Fizică a Pământului din București. Deci, iată, noi avem un sistem regional de monitorizare a cutremurilor de pământ care se produc și ne afectează în principal. Deci, iată, acest sistem pe acest monitor vedeți nivelul de viteză în fiecare stație. Deci albastru de la 0 până la 200 nanometri de secundă, mai puțin albastru 400 de, iată, luăm în zona Brancea, e undeva la 400 sau 800 de populare. 800, iată aici e 400. Aici și aici e deja mai liniște, 0-200 la Voinești, în munți. Verde deja e 1500 și iată vedem că la Chișinău e cam 1500. Dar de ce e mai mare nivelul ăsta de fond seismic? E mai mare fiindcă transportul Chișinău este parte, deci activitatea tehnologică a oamenilor, transport, vânt, oscilațiile generate de la întreprinderi și așa mai departe. Și dacă, deci, luăm la noi numai la Soroca, e mai puțin liniște deci, decât... Și atunci când se produce un cutremur de pământ, poate ați observat, stația reacționează cel puțin, se clipocește latura triunghiului și atunci când deja cutremur se trece după nivelul de viteză la culoare întunecată. Și atunci când se declanșează un cutremur de pământ, frontul de undă, unda când vine, deci pornește, noi o vedem aici pe monitor, și ajunge până la stație, până la Chișinău și când ajunge în momentul acela la Chișinău, atunci noi simțim zguduirea. În afară de aceasta avem o alarmă care dă alarma sirena aici mai departe și deci noi reacționăm. Iată aici vedem formele de undă care vin de la stațiile din zona epicentrală. Adică noi vedem ce se face în zona epicentrală la moment fiind liniște, dar atunci când se produce cutremurul, noi cu 35-40 secunde să, înainte de a ajunge unda seismică la Chișinău, o să vedem deci, oscilația seismică aici, în zona epicentrală, la stațiile din Ploștina, Vrâncioaia și Muntele Roșu. Iată, merge prima Vrâncioaia, Muntele Roșu și Ploștina. Deci noi lucrăm în sistemul ăsta acceptat de Comunitatea Sismologică Internațională, unde deci, este prima rețeaua seismică, a doua deci este stația seismică și a treilea parametri de înregistrare. Deci parametrul
componenta, în fiecare stație se înregistrează trei componente, nord, sud, est, vest, și componenta verticală. Și deci parametrul vitezei și deci care e rata de eșantionare a semnalului. Iată, pe acest monitor deja avem informația ce se petrece în regiunea noastră, cu tremurile care s-au produs în ziua de azi, în fiecare zi. Și iată, dacă luăm, deci, azi, ieri, liniște a fost, deci data de 8, de fapt asta ieri, 2,5 în zona Vrancea am avut un cutremur la adâncime de 7,9 de kilometri și în județul Neamț 2,3 un cutremur de pământ. Deci pe data de 5 am avut cel mai mult, dintre care unul a fost înregistrat din Turcia, din Marea Egee, un cutremur. Și deci iată localizarea tremurilor pe hartă. Și dacă noi o să punem deci, cursorul la tremurul respectiv, deci noi obținem și li se dă parametri mai exact, deci parametrii vedem, iată, de exemplu, tremurul din ieri care s-a produs în zona Vrancea, da, Marie Harta și așa mai departe. Și deci vedem localizarea lui, următorul cutremur, iată, al treilea, și așa mai departe. Dacă vrem să vedem care e situația seismică pe globală, noi acum suntem la regională, în Vrancea, vedem la deci, toate cutremurile care se produc, iată, deja și în Turcia și pe glob, care sunt și se produc, noi vedem care e situația seismică de moment. Deci o să ne întoarcem la ale noastre, dar în caz de când se produce un cutremur de Vrancea, deci în caz dacă se produce un cutremur de Vrancea, deci deoarece tot la regionale, da? Este la moment, spre regret, în sismologie nu se pot prognoza tremurile de pământ. Este o... ca să faci o prognoză a cutremurilor, trebuie să știi și să spui unde ele se vor produce, că în ce coordonate geografice, când se vor produce, asta e principal, și care ar fi efectele probabile a acestor cutremuri. De aceea, iată, pentru sursa, pentru zona noastră, e cunoscut faptul că ele se produc și știm că doar Vrancea, dar timpul producerii lor este foarte greu de spus ceva în această direcție. Deci, și este estimată magnitudinea sau potențialul maxim posibil a sursei Vrancea. Deci am vorbit de 7,98 după magnitudine de moment. Deci, iată, aici este prezentat echipamentele cu care noi înregistrăm cu tremurile în pământ. Lucrăm având deci, senzori de producție americană, Marea Britanie și digitizoare seismice la fel produse de firma Kinemetric, Statele Unite ale Americii. Deci, o stație seismică costă undeva la $53,000. Americani, deci noi suntem, cel puțin suntem dotați stațiile noastre cu aceste echipamente, fiindcă altfel nu am fi avut posibilitatea transmiterii datelor în timp real în comunitatea deci, europeană. Vreau să vă spun că noi aici sunt, iată când se produce un cutremur slab. Deci pe fiecare stație, noi la moment monitorul negru nu ne lucrează, deci la fiecare stație este indicat timpul când a ajuns unda seismică în stație și dat unda P. Deci, iată, asta e ce sunt de monitorizare. În baza rezultatelor registrării s-a elaborat harta asta de hazard seismic, numită harta de zonare seismică a teritoriului Republicii Moldova și aici sunt distinse trei zone seismice, din care partea de sud, iată, e zona de 8 grade, pe scara de 12 grade măsca. Deci, iată, această parte din teritoriul Republicii Moldova alcătuiește circa 14%, restul urmează 65% aproximativ 7 grade intensitate și partea din nord-est avem aici, deci, 6 grade, circa 22% din teritoriul Republicii. Deci, este important de a cunoaște intensitatea maximă posibilă,
Și deci atunci când construiești în zona de sud 8 grade, trebuie să ții cont de asta și să faci, să construiești, să proiectezi clădirile ca să reziste la 8 grade de intensitate. Partea de centru deja e 7 grade și nord 6. Și evident, cheltuielile pentru proiectare și cheltuielile pentru realizarea construcțiilor sunt diferite. Cunoașteți că la construcția cu un grad undeva unii clădiri mai rezistente, deja cheltuielile ar adăuga suplimentar circa 15-20% din costul total. Deci, în instituția noastră s-au elaborat și cărțile de microzonare seismică pentru marele oraș, iată, pentru Chișinău avem la moment. Harta aceasta este în elaborare pentru orașul Comrat, se finalizează deci lucrările acestea și pentru orașul Cahul. Deci, iată, pentru Chișinău avem două zone seismice bine distinse. Este partea de centrală, ce vedeți puțin în roz, este zona de 8 grade, deși Chișinău se află în zona, după harta de raionare seismică, în zona de 7 grade, datorită condițiilor locale de teren, avem 40% din teritoriul Republicii, care, deci, e caracteristic intensitatea de 8 grade. Datorită, deci, parametrilor inginero-geologici al terenului. Nivelul apelor subterane amplifică efectul seismic, deci s-a ținut cont despre asta. Deci, perioada predominantă de oscilație, deci posibilitatea alunecărilor de teren, etc. Deci toată această hartă ține cont de toate deci, acești parametri și deci iată ea distinct deosebește două zone, 7 și 8 grade. Și această hartă este ca document normativ. Și în orice proiect a unei construcții, dumneavoastră știți prima frază din proiect este seismicitatea terenului 7 grade sau seismicitatea terenului 8 grade. Deci, iată, la cutremurul din 1940, din 10 noiembrie, oamenii spun că au simțit două zguduiri mari. Deci, la producerea unui cutremur, spuneam mai înainte că se generează două tipuri de unde, unda longitudinală și unda transversală. Deci, prima, având o viteză mai mare, ajunge mai repede în punctul dat unde ne aflăm și o simțim. A doua urmează și iată, pentru Chișinău, această diferență de timp dintre prima undă care sosește și unda a doua care întârzie este de 20 până la 27 de secunde, în dependență de unde se produce cutremurul de pământ. Dacă el se produce, iată, patrona în capul, dacă el se produce cutremurul, aici spuneam 40-80 km, se produce în zona mai apropiată de noi, deci o să avem pentru Chișinău 20 secunde. Dacă mai îndepărtat în partea de sud a zonei centrale, o să avem la 27 de secunde. Distanța mai mare până ajungem. Și deci, iată, dacă luăm deci prima undă care sosește, iată, și acolo vedeți, iată, unda longitudinală și a doua, asta e înregistrată la Chișinău. Și a doua undă care amplitudinea e mai mare. Deci, unda transversală care transportă practic 70-80% din energia cutremurului. Și deci prima ne preîntâmpină, a doua ne zguduie. Și de aceea, iată, că noi să simțim prima undă, să fim gata, că întotdeauna o să urmeze a doua. Dar când nu va urma a doua? Vă pun întrebare. Atunci când cutremurul este mai slab. Și dumneavoastră veți simți doar unda a doua, că nu o să mai urmeze prima. Că noi nu știm care, că e prima sau a doua. Dar atunci când cutremurul este mai mare, o să simțim prima undă și după aceea, peste 20, dacă sunteți la Chișinău 27 de secunde, o să simțim a doua. Și atunci când ne-am simțit prima undă, trebuie să luăm careva măsuri de protecție. Dar nici într-un caz nu alergăm pe scări, să părăsim deci, încăpierea, fiindcă dacă sunteți la parter, etajul întâi, atunci, având suficient 20 secunde, 27 secunde, puteți părăsi încăperea. Dar mai sus, deja nu. Și depinde în cât ce vârstă aveți, că dacă o să părăsiți încăperea până o să vă luați, eu știu, hârja și așa mai departe, nu. Deci recomandările sunt de a ne de a nu părăsi încăperea, de a sta locului și deci acum și o să vorbim și despre asta.
Deci, iată, am înregistrat aici la Chișinău o înregistrare a DMA unui cutremur și iată o înregistrare obținută la stația Vrâncioaia. Observați pe aceeași scară de timp și iată prima undă de semnal la suprafață și deja și până ajunge unda a doua la Chișinău aici înregistrată exact, iată între a doua undă și timpul sosirii la prima stație Vrâncioaia din România, avem 43 de secunde. Deci iată, având informația de la prima stație, emitem un semnal de alarmă că s-a declanșat cu tremurul și până ajunge unda care ne zgudui la Chișinău, avem 43 de secunde calculat. Și atunci, dacă mai scoatem 5 secunde, de exemplu, până sistemul ajunge semnalul la noi, ia decizia că e cu tremur, deci avem la 35, chiar 40 de secunde pentru Chișinău, pentru a avertiza în caz de producerea unui cutremur. Dar acest sistem poate fi realizat, el teoretic deja există, dar practic să-l realizezi este foarte costisitor și ar fi bine, deci, pentru, deși noi am încercat prin anumite proiecte e-guvernare, niște proiecte cu Japonia, europene, transfrontaliere, dar până când nu s-a finanțat, un proiect de realizare a acestui sistem pentru Chișinău ar costa circa 1 milion de euro. Dar ar fi foarte util pentru a preîntâmpina și a stopa mersul trenurilor, de exemplu. Că la noi căile ferate sunt cam vulnerabile și noi la moment avem o înțelegere cu calea ferată a Moldovei și timp de 2 minute le dăm informații că s-a produs cutremur, informăm. Și atunci ei stopează mersul trenurilor. După aceea verifică care este starea căilor ferate, pot să producă tasarea terasamentului și ulterior, dacă continuă mersul trenurilor, să producă accidente. Deci ei verifică, după aceasta permit. Vă închipuiți în momentul când aterizează avionul se produce cutremurul. Ar fi dezastruos pentru aterizare, deci și în momentul ăsta, dacă se produce cutremurul, ar fi cel mai bine să emită semnalul ăsta pentru a interzice aterizarea la momentul ăsta. Deci, și multe altele care pot fi, unde pot fi utilizat acest sistem de avertizare. În primul rând, pentru stațiile atomice din regiune, pentru a stopa procesele acestea care sunt acolo sau la alte întreprinderi cu care ar fi cu producții care ar dăuna în caz de distrugerea a construcțiilor respective. Deci, foarte bine ar fi ca acest sistem să fie pus în funcțiune pentru spitale, că atunci când se produc, când se fac operații în spitale pentru a asigura, deci, cu energie electrică, de obicei la cutremur întotdeauna energia electrică dispare și comunicarea pe rețelele mobile de telefonie, asta deja e stabilit, fiindcă antenele astea au o diagramă direcțională foarte îngust și atunci când oscilează antenele astea, deci se pierde semnalul pentru o anumită perioadă. Și deci, pentru a porni sistemele autonome de energie electrică pentru spitale, pentru a asigura funcționalitatea celor de operație și de reanimare, deci este foarte important acest sistem să-l avem. Bineînțeles, pentru aceasta trebuiesc bani și, de regret, la noi situația este cam complicată. O clădire seismoresistentă trebuie să asigure, în primul rând, integritatea bunurilor materiale din și a vieților omenești. Și iată, am vorbit despre unele efecte care pot fi tasarea pământului, fenomenul de rezonanță, calitatea construcțiilor, că dacă luăm cutremurul din 1988 din Armenia, clădiri de-abia care se construiau au fost avariate și distruse din cauza calității proaste a construcțiilor, betoane și așa mai departe. Interacțiunea teren-structură, dacă nu e bine calculată, deci tasarea pământului și, evident, clădirile istoric își pierd din rezistența lor și de aceasta trebuie să țină cont. Ele trebuiesc, deci, la anumite etape de stabilit care este starea acestora și de făcut consolidarea lor. Deci, pentru clădiri istorice, în primul rând, și acest lucru este la ordinea de zi și trebuie să-l fie în grijă autorităților, în primul rând. Deci, pentru
țara noastră, pentru Republica noastră este important și nu numai pentru noi, pentru toți este important să evalueze care este hazardul și riscul seismic. Ceea ce instituția noastră este implicată în aceste cercetări și, bineînțeles, să se aplice codurile de proiectare seismoresistentă. Deja acestea sunt aprobate, codurile noi. Deci, cei de la serviciile respective să efectueze planurile acestea de urgență și informarea și educarea populației are un rol foarte important, că atunci când oamenii la un cutremur nu vor ști cum să se comporte, cum să procedeze, deci pot avea urmări grave. Și de aceea noi chestia aceasta atragem o mare atenție pregătirii elevilor, studenților, deci la general cetățenilor, ce se întreprinde în cazul înainte, în momentul și după un cutremur de pământ. Și, bineînțeles, sistemele de avertizare de care am vorbit este util de a folosi. Deci, noi recomandăm pentru protecția proprie de a avea un rucsac sau un kit de supraviețuire în fiecare, deci, casă, apartament. Deci, aici unde ar trebui să fie o mică rezervă de hrană neperezabilă, conserve, deci o haină care să ne protejeze ținând cont de timpul de afară, deci o lanternă, un mic aparat de radio, o rezervă mică de apă. S-a recomandat și un fluier în caz dacă se nimerește sub dărâmături. Deci acest rucsac de supraviețuire ar trebui să fie deci, la îndemână, că atunci când se produce un cutremur de pământ, părăsind încăperea, așa se recomandă după ce încetează oscilația seismică, dar de ce trebuie să părăsim? Că la cutremure majore, ulterior, urmează o serie de replici foarte mari. Și dacă luăm cutremurul din 1977, care s-a produs la 4 martie, pe parcursul lunii martie, aprilie, au fost înregistrate 130 de cutremure, dintre care, deci, au fost și de magnitudinea 5, care, deci, sensibile pentru populație și vă închipiți oamenii în stresul ăsta după un cutremur puternic, mai sunt încă zguduiți puțin și atunci automat, inconștient, părăsesc încăpierile. De aceea trebuie să fim gata, fiindcă în primele ore după un cutremur nu va funcționa rețele de electricitate, de telefonie, serviciile respective de urgență nu o să intervină imediat, cele medicale de asemenea, de aceea trebuie de a supraviețui în primele ore, chiar primele o zi, două. De aceea se recomandă aceasta. Deci, înainte de cutremur, recomandăm ca în fiecare gospodărie, deci apartament, să fie ancorate obiectele masive care se pot deplasa sau se pot răsturna la cutremur, în special pentru etajele superioare. Eu vă spun, am fost în clădirea asta de Romaniță, de la Mălina Mică, și am avut posibilitatea, făcând niște măsurări a parametrilor dinamice a clădirii, instalăm niște senzori pe acoperiș și măsurăm cum oscilează clădirea, deci niște parametri care noi vedem care este într-un fel, apreciem care este starea clădirii. Și am fost într-un apartament acolo din întâmplare și m-am mirat că în camera în care era, deci pus dulapuri unul peste altul și televizorul sus și aici copilul se juca jos. Când am întrebat, zic, sunt ancorate toate ceva, le-ați suspendat cumva de perete să nu cadă. Nu. Păi vă închipiți ce se întâmplă la un cutremur. Deci, iată, asta este recomandabil să facă fiecare. Deci, obiectele mai grele să fie amplasate pe polițe mai jos, în special cele care pot să strice, să de sticlă și așa mai departe, de alte, ca să ține cont de vibrația care poate fi în orice moment supusă clădirea. Deci, iată, pentru locul, niște efecte care s-au produs, adică datorită neglijenței oamenilor. Iată aici, în clădirea, în bloc, n-a fost fixat bine hojacul de pe casă. Deci hojacul fiind greu, a căzut în interiorul camerei din casă. Deci nu a fost bine împluți pereții, nu a fost deci fixat mobilierul, nu a fost fixat deci în baie, iată, vă închipuiți, sau firele de electricitate se rupe și cade și te electrocutează sau cade însăși acest obiect masiv peste tine. Deci, iată, într-o cameră de copii este foarte important de a suspenda și de a fixa bine
obiectele. Când se produce, deci, prima zguduitură, ați simțit, deci nici într-un caz nu părăsiți încăperea. Primul lucru ce faceți, vă îndepărtați de ferestre, fiindcă dacă sunteți la etaj superior, puteți din inconștient, din sperietură, să săriți peste fereastră. Deci așa ceva a fost cazul din 1986, când un tânăr a sărit. Deci, evident, oamenii se sperie și de aceea chiar am avut la cutremurul din 2004, care a fost de magnitudine 6 doar, dar nu am avut distrugeri, dar lumea a fost speriată enorm și iată am avut un deces, un tânăr care suferea de boli de inimă, s-a speriat strașnic și deci a decedat la cutremur. Deci mai pot fi și astfel de situații. Deci dacă suntem în locuință, ocupăm o poziție în tocul ușii, dacă știm că este un perete de rezistență, ocupăm o poziție lângă un obiect masiv masă sau sub masă și deci ne ferim de obiectele grele care pot cădea, mobilier și așa mai departe. Evident, când se termină oscilația sesmică, deja dați să vorbim aici, fiindcă suntem, dacă ne supărim de la școală, atunci deci noi la școală procedăm conform instrucțiunilor, cum ne spun pedagogii. Profesorul este cel care va răspunde de situația din clasă și spune copiii, ocupați un loc sub masă. Ocupați respectiv așa. Dacă suntem deci în afara clădirilor, atunci ne îndepărtăm pur și simplu de clădiri ca să în spații libere ca să nu cadă ceva peste noi. Iată un exemplu sigur cum procedează elevii înainte și în momentul cutremurului. Ocupă o poziție sau între scaune, protejându-se cu mâinile, ambele mâini, capul. E de recomandat și cu cotul de a pune, fiindcă la cutremur foarte mult de la zguduiri, de la când trosnesc pereții, cad, se produce foarte mult colb. Și, deci, pentru a respira, se recomandă de a folosi, că nu o să aveți mască la îndemână atunci, cum poate în situația asta care suntem amândoi de pandemie, da. Și, deci, nici într-un caz nu alergăm pe scări. Cele mai slabe elemente a unei construcții sunt scările. Asta este demonstrat. Și iată, la cutremurul din 1988, din decembrie, din Armenia, un bloc de 10 nivele, scările toate s-au strâns jos, s-au căzut jos. Deci, sunt cele mai periculos element al unei construcții. Dacă v-a surprins tremurul pe scări, evitați să părăsiți imediat acel loc. Nu ieșiți la balcon, fiindcă iată un exemplu clar când poate să cadă balconul sau din sperietură să vă salvați, să săriți peste balcon. Deci, dacă ne-a surprins cu tremur afară, ne îndepărtăm cât mai departe de firele electrice, de pereții clădirilor înalte. Suntem sub pod, ieșim cât mai repede de sub pod, de pe pod la fel, un pod, am în vedere de la poduri în sensul direct, la drumuri. Și după ce se termină vibrația, oscilația seismică, verificăm dacă sursele de foc sunt deschise, le închidem, sursele de apă, de electricitate, și după aceea, deci protejându-ne, luând un obiect pe cap, un taburet, indiferent de ce găsiți pentru a vă proteja de unele căderi de tencuială, nu înainte de a verifica care este calea de părăsire a încăperilor, dacă este în stare posibil de părăsit, deci vă axați pentru a părăsi încăperea în direcția respectivă. Deci găsim pentru aceasta și ne deplasăm în locuri sigure, în locuri libere. Spre regret, iată în multe țări europene și la noi, chiar acum când se construiesc clădiri tot mai multe și mai multe una alta, deci aceste locuri, spații libere, vor fi mai puține. În Japonia este prevăzut așa ceva. Deci pentru toate construcțiile au zone unde, în caz de cutremur, oamenii știu să se evacueze în aceste locuri. Deci iată aceste spații, aceste locuri libere, spre regret, ar trebui să se țină cont de autorități la proiectarea și dezvoltarea marilor, deci, conglomerații de populație. O să fac următoarea concluzie prin cuvintele, deci, unui seismolog
în ingineria seismică Sutiro din Japonia, că la nivel global oamenii conștientizează, din păcate, necesitatea de pregătire către, în caz de catastrofe, doar după ce ele s-au produs. Și iată, noi, fiind în situația în care ne aflăm, suntem întotdeauna într-o situație premergătoare a unui cutremur. Vrem, nu vrem, cutremurul o să producă. Noi doar nu știm când. Se poate produce azi, se poate produce mâine, peste o săptămână, peste o lună, peste un an, peste după 2040. Fiindcă nu știm, dar măsurile acestea noi trebuie să le luăm permanent. Și atunci când ne construim, ne realizăm o casă sau am primit apartament, ceva nou și vrem să investim în el și vrem să facem comodități, asta nu înseamnă că trebuie să lichidăm pereții de rezistență, cum fac unii, care duc la slăbirea clădirilor. Și de aceea trebuie să fim permanent vigilenți în această privință, să construim casele ca să reziste la cutremur, ținând cont de normele de construcție a clădirilor seismorezistente, fiindcă ucid oamenii nu cutremurile, dar clădirile. Fiindcă dacă chiar cele mai mari cutremuri, dacă se produc și v-au surprins într-un loc liber, nu sunt construcții, nu sunt alte infrastructuri care pot deci produce avarieri și așa mai departe, deci pur și simplu nu veți fi afectat de cutremurile de pământ. Acum eu o să vă prezint un mic filmuleț a cutremurului din 2018, înregistrat aici la Chișinău, de pe o clădire. Deci, de ce o să revenim la aceasta? Vorbeam cu dumneavoastră de prima undă și a doua undă seismică. Iată aici doar camera video, înregistrează pe Bulevardul Cantemir, acolo e atrium în vale. Și o să vă observați prima oscilație, camera a filmat prima oscilație, spuneam de prima undă. Și după aceea urmează peste 20 ceva de secunde, în cazul dat o să fie 23 de secunde, se poate calcula, iată să observați prima zguduire, și după aceea o să, peste 23 de secunde, urmează a doua. Și adică când se produce un cutremur, nu se spune că da, am simțit două cutremuri, e același. Dar pot fi cazuri când și două cutremuri se produc unul după altul. Dar iată, acum să fim atenți, o să fie prima oscilație, după aceea pământul oscilează, asta e a doua deja, prima a fost. Ați observat prima? Da. Deci, iată, de aceasta trebuie să ținem cont. Am simțit prima, în timpul ăsta eu eram afară, da? Cu dumneavoastră. Dar în cazul dat aici, aflându-ne la observatorul nostru seismologic, aici nu avem ce părăsi, fiindcă el a fost construit special pentru aceste cercetări cu rezistența respectivă, avem pereți foarte groși, clădirea la două nivele și așa mai departe. Deci, iată, asta este situația. Cu, dacă aveți întrebări, sunt dispus să vă răspund. Deci, noi să vă prezint și aici, iată cum se înregistrează un cutremur de pământ. Iată dacă o să reușim acuși să pornim sistemul ăsta. Avem un server aici care înregistrează orice oscilație. Și iată acuși o să încerc. Deci, iată, astfel de senzori sunt folosiți pentru înregistrări și o să vă vedeți acuși cum el reacționează la toate. Să dăm mai repede sau nu ce? Așa, da? Se vede? Da. E că o să dau puțin cu piciorul să vedeți. Da, iată, acolo, da, dumneavoastră, dacă faci cineva cu piciorul acolo. Iată, asta e oscilația mea care am văzut. A fost să le micșorez. Deci, iată, asta e principiul de înregistrare. Deci, avem un senzor. De la el
El, deci, înregistrează, parametrul de înregistrare este proporțional vitezei. Și deci, acesta este un senzor de accelerație care transformă semnalul de viteză în accelerație. Și noi, la ieșire, obținem accelerația. Deci, în ultima perioadă, parametrul accelerației este principal. Iată, după anii, undeva în anii 80, s-a trecut, înregistrările seismice erau doar în principal, se obținea deplasarea de la punctul 0, de exemplu, deplasarea. Deci, parametrul accelerației este foarte important pentru calculul construcțiilor. Deci, dumneavoastră, când proiectați și construiți, pentru a afla forțele care acționează asupra construcției, știind accelerația, masa o calculați, știți, conform legii lui Newton, forța este egal cu masa dimensiunea la accelerație. Deci, dumneavoastră, veți calcula forțele care acționează asupra clădirii. Deci, iată, acest parametru este făcut, este deci înregistrat special pentru a fi prezentat în special în ingineria seismică. Și nu numai, deci actualmente deci și se ia ține cont de asta și normele astea pentru construcții, pentru normele de vibrație admisibile se iau sau în viteză sau în accelerație. Dar de la un parametru la altul se poate trece foarte ușor. Deci noi, în afară de aceasta, deci monitorizăm și exploziile care se produc în carieră în scopul dobândirii prin metoda exploziilor a calcarelor. La noi, în Republică, sunt o serie de cariere. Și deci atunci când cei care exploatează pentru a ști ca să nu afecteze casele din localitățile respective, că la zguduirea aceasta prin exploziile care le produc, dacă este într-o mărime mai mare explozibilul, poate duce la careva bariere ale caselor. Și atunci, pentru a nu afecta casele din zona respectivă și pentru a dobândi material cât mai mult, adică noi măsurăm aceste explozii, practic sunt niște mici cutremure, și dăm recomandațiile respective pentru a exploda nu mai mult de atâta, ca să nu aibă de suferit gospodăriile din localitățile respective. În afară de aceasta, deci, dacă ne întoarcem la harta aceea care v-am prezentat-o, ați văzut cu situația seismică din la noi, din imediat, harta aceea care, dacă vă amintiți, cu cutremurile de pământ care se produc în regiunea noastră. Și ați văzut, avem un cutremur care s-a produs în teritoriul Republicii noastre. Deci este în partea din nord, iată, cam în regiunea raionului Rășcani. Iată, acolo a fost un cutremur care s-a produs în teritoriul Republicii noastre în anul 1988, la adâncime de 17 km, având magnitudine de 4,2. Efectele cutremurului au fost de circa 4 grade în satele Zăicani și alte sate din împrejurim din raionul Rășcani, care a fost bine simțit de locuitori din zona respectivă. Deci în ultimii ani, în ultimii 5 ani, noi avem înregistrate 13 cutremuri care s-au produs în această regiune, în vecinătatea lacului Costești-Stânca. Deci am înregistrat aceste seisme cu magnitudini mici, de până la 2,5, la adâncimi de la 5 până la 17 km. Deci, iată, dacă vorbim deja de seismicitatea noastră regională, avem cutremuri care se produc și în teritoriul Republicii noastre. Iată, e o situație stranie. Dar de ce se produc ele? Deci, evident, marele cutremure se produc datorită interacțiunii marelor plăci tectonice. Și, iată, placa africană are o direcție către nord-vest și intră în interacțiune cu placa euroasiatică. Și iată, aceste mari tensiuni care se formează între aceste plăci duc la transmiterea acestor tensiuni și în interiorul plăcilor. Și în afară de aceasta, și pe teritoriul Republicii noastre, sunt o serie de fracturi, de falii mai mici, care deci, duc la acumulările acestea de tensiuni și la un moment dat, degajându-se acest
tensiuni duc la producerea unor mici cutremure. Și astfel de cutremure avem înregistrat nu numai în partea din nord, dar avem chiar și un cutremur înregistrat de 2,4 în anul 2018 lângă satul Alexandru Ioan Cuza din sudul Republicii. Dar aceste cutremure nu prezintă niciun pericol pentru populație, cu atât mai mult pentru construcții. După cum am menționat, Vrancea este sursa noastră principală și Vrancea ne poate face surprizele ei în orice moment. De aceea trebuie să fim pregătiți, să conștientizăm faptul că locuim într-o zonă seismică puternică, ținând cont de istoria acestei zone, istoria sismologică a ei, și deci să fim gata întotdeauna în ceea ce facem, să ținem cont. Vrem noi, nu vrem, aici e locul de trai, aici trebuie să ținem cont și de aceasta. Noi mai uităm unele cazuri, dar oricum, întotdeauna când facem ceva pentru noi, construcții, etc., trebuie să ținem cont de acest fapt. Bine, eu vă mulțumesc. Dacă aveți întrebări, sunt...